Meus amigos, é um prazer muito grande estar com vocês. Prietenii mei, dragi prieteni, este o plăcere ca să fiu într-această seară împreună cu voi. Pacea Domnului. A língua de vocês é muito especial. Limba dumneavoastră este o limbă foarte specială. Eu entendo tudo, mas para falar eu falo como um bebezinho de 2 anos. Eu înțeleg totul, dar când vorbesc sunt la fel ca un bebeluș de 2 ani. Então, mas de vez em quando olho para os lados, ninguém fala outras línguas, aí eu tenho que falar romeno e falo. Uneori când trebuie să vorbesc, mă uit în prejurul meu și nu este nimeni care să-mi traducă și eu sunt nevoit să vorbesc, atunci eu vorbesc. Que o Senhor venha estar com cada pessoa que está conectada conosco. Fie ca Domnul să fie cu fiecare persoană care este conectată astăzi cu noi. Para que o nosso encontro não seja apenas casual entre amigos, Fie ca întâlnirea noastră să nu fie doar o întâlnire ocazională între prieteni, mas que seja um encontro especial com Deus. dar ca să fie o întâlnire specială cu Dumnezeu. Que cada pessoa se sinta abençoada pelo Senhor. Ca fiecare persoană să se simtă binecuvântată de Dumnezeu E fortalecida para continuar até o fim. și încurajată ca să continue până la sfârșit. Amém. Amin. Irmão Adrian, eu não sei, talvez eu não entendi. Eu já posso começar a pregação ou vai ter algo antes? Sim, já pode começar. Muito bem. A nossa geração vive numa época de muitos sinais. Generația noastră trăiește într-un timp cu multe semnale sau întâmplări. Sinais proféticos que anunciam o tempo do fim. Semne care anunță timpul sfârșitului. O mundo está agitado. Lumea este agitată. Nunca fomos tão controlados como agora. Niciodată nu am fost atât de controlați ca astăzi. Estamos vendo o fortalecimento do Estado. Putem vedea cum statul este mai cu putere, împuternicit. E as pessoas tendo que seguir as ordens dos senhores do mundo. Și persoanele sunt nevoite ca să urmeze regulile puse de autoritățile lumești. O que precisamos entender a respeito desse tempo em que vivemos? Ce trebuie să înțelegem cu privire la timpul în care trăim? Qual deve ser o nosso comportamento diante de tudo o que acontece à nossa volta? Care ar trebui să fie comportamentul nostru cu privire la ceea ce se întâmplă în prejurul nostru? Comportamento. Comportamentul É a palavra-chave para todos nós. este cuvântul cheie pentru fiecare dintre noi. Porque algumas pessoas não se mexem. Pentru că unele persoane nu se mișcă. Fizeram uma experiência com um sapo. Au făcut o experiență cu o broască. Pegaram um sapo e o colocaram numa panela com água fria. Niște oameni au luat o broască și au pus-o într-o oală cu apă rece. E colocaram logo o fogo debaixo da panela. Și au pus deodată foc sub oală. E o sapo ficou dentro ali da panela. Și acea broască a rămas acolo înăuntru. E ele percebeu que a temperatura da água começou a mudar. Și a înțeles că temperatura apei a început să se schimbe. Mas ele ficou quieto. Dar el nu s-a mișcat. A temperatura se elevou um pouco mais. Temperatura s-a ridicat puțin, mai mult. E ele percebeu que subiu uma bolha de água. Și el a înțeles că s-a ridicat o minge de aer. Mas ele não se mexeu. Dar el a rămas nemișcat, acea broască. Ele percebeu que a temperatura estava mais elevada ainda. El a înțeles că temperatura s-a ridicat încă mai mult. E de repente as bolhas começaram a subir na panela. Și dintr-o dată acele
bule au început să se ridice mult mai mult. Mas ele não se mexeu. Dar acea broască, la fel, a rămas nemișcată. E de repente, a panela toda começou a ferver. Și dintr-o dată, oala întreagă a început să fiarbă. Ele fechou seus olhos El a închis ochii e suportou o calor e ficou até a morte. a suportat acea căldură și așa a rămas până la moarte. Que história triste, hein? Ce poveste tristă! Ele poderia se mexer, El ar fi putut să se miște, não aceitando a morte. să nu accepte moartea. Poderia pular da panela, Ar fi putut să sară din oală, mas não quis. dar nu a vrut. Ficou esperando para ver o que iria acontecer. A așteptat ca să vadă ce se va întâmpla. Quando eu penso nessa experiência, Când mă gândesc la această experiență, o que aconteceu com esse pobre sapo, ce s-a întâmplat cu această săracă broască? eu penso que há muita gente que faz exatamente a mesma coisa. Mă gândesc că este multă lume care face la fel. Está vendo sinais à nossa volta. Văd semnele care se întâmplă în prejurul nostru, Sente a temperatura mais quente. simte temperatura mai fierbinte Percebe que tem algo errado nessa história. și înțelege că ceva nu este în regulă într-această istorie. Mas não muda. Dar nu se schimbă. Não sai do lugar. Nu se mișcă din locul în care stă. Prefere fechar os olhos e simplesmente relaxar. Preferă să închidă ochii și pur și simplu să se relaxeze. Não se mexe. Nu se mișcă. E fica assim até a morte. Și așa rămâne până la moarte. Mas como assim? E não podem pular? Dar cum este posibil? Nu pot să sară? Na verdade, podem, Într-adevăr, ar fi putut sau ar putea, mas não querem. dar nu vor. O Senhor Jesus nos deu as revelações proféticas Domnul Iisus ne-a dat revelațiile profetice para nos fazer mexer. ca să ne facă să ne mișcăm. Os sinais agora nos mostram o momento de saltar Semnele acum ne arată momentul de a sări, e escapar com vida. ca să scăpăm cu viață. Mas para que servem as profecias? Dar la ce ne sunt de folos profețiile? Nós temos as profecias mais importantes do Evangelho. Noi avem cele mai importante profeții din Evanghelie. Uma lista de sinais que aparecem em Mateus 24. O listă de semne care sunt scrise în Matei 24. Mas também, Marcos deixou escrito uma outra lista no capítulo 13. Dar și Marcu la fel a lăsat o altă listă în capitolul 13. Lucas ainda o confirmou no capítulo 21. Luca a confirmat în capitolul 21. Esses são capítulos que falam de nossa geração. Acestea sunt capitolele care vorbesc despre generația noastră. Agora, qual seria o mais importante? Dar care este cel mai important? O conhecimento intelectual? Cunoașterea intelectuală? O conhecimento de cada acontecimento profético? Cunoașterea fiecăruia dintre semnele sfârșitului? Conhecer todos os mistérios revelados? Sau să cunoaștem toate misteriile care ne sunt revelate? Seria esse o ponto? Oare acesta este punctul principal? Em Mateus, no capítulo 24, verso 45. În Matei, capitolul 24, versul, 45 versetul 45. ao 51. Qual é o capítulo? 24? Mateus 24,
Matei 24, versetul 45 ao 51. până la 51. Aqui nós encontramos dois tipos de servos. Aici noi găsim două tipuri de servitori. Aqui, nessa passagem, În aceste versete nós encontramos duas reações bem diferentes. găsim două reacții foarte diferite. Dois comportamentos que estão dentro da igreja. Două comportamente care le găsim în biserică. Os dois servos esperam o mesmo Senhor. Acești doi robi așteaptă același stăpân, Porém, cada um do seu modo. dar totuși fiecare în modul său. Vamos começar pelo servo fiel e prudente. Să începem cu acel rob care e fidel și prudent. Verso 45, quem é, pois, o servo fiel e prudente que o Senhor constituiu sobre a sua casa para dar o sustento a seu tempo? Versetul 45. Care este deci robul credincios și înțelept pe care l-a pus stăpânul său peste ceata slugilor sale ca să le dea hrană la vremea hotărâtă? Bem-aventurado aquele servo que o seu Senhor, quando vier, achar servindo assim. Ferice de robul acela pe care stăpânul său, la venirea lui, îl va găsi făcând așa. Em verdade vos digo que o porá sobre todos os seus bens. Adevărat vă spun că îl va pune peste toate averile sale. É interessante notar que essa passagem que fala dos dois servos, Interesant că acest verset care vorbește despre acei doi robi, estamos aqui no final do capítulo 24. aici la sfârșitul capitolului 24, Onde fala dos sinais do tempo do fim. unde se vorbește despre semnele timpului sfârșitului. Os sinais proféticos estão aos nossos olhos. Semnele profetice sunt în fața ochilor noștri E vai produzir esses dois tipos de servos. și vor produce aceste două tipuri de robi. O primeiro que nós acabamos de considerar é o servo fiel e prudente. Primul pe care l-am văzut este exemplul robului credincios și fidel. Se ele continuar assim, será salvo. Dacă el va rămâne așa, va fi salvat. Mas infelizmente nós temos um outro tipo de servo aqui. Dar din păcate avem și alt tip de rob aici. Vamos ler a partir do verso 48. Vom citi de la versetul 48. Mas se aquele mau servo disser no seu coração, o meu senhor tarde virá. Dar dacă este un rob rău care zice în inima lui, stăpânul meu zăbovește să vină. Nós percebemos aqui que esse servo fala lá no seu coração. Înțelegem aici că acest rob vorbește adânc din inima lui. É uma crença interna. Este o credință internă. Esse mau servo ouve muitas pregações, Acest rob rău ascultă multe predici. ele aceita que um dia Jesus virá, El acceptă faptul că Isus într-o zi va veni. mas ele põe esse acontecimento para um futuro muito distante. Dar el pune acest fapt că Isus va veni ca și cum ar fi într-un timp foarte viitor sau foarte îndelungat, îndepărtat. Eu me lembro que já trabalhei numa igreja, Îmi aduc aminte că am lucrat într-o biserică e encontrei um irmão que pensava desse modo aqui. și am cunoscut un frate care gândea în acest fel. E ele falava entre os irmãos lá, livremente. El vorbea între frați, într-un mod liber. Era o ano 2000. În anul 2000, Naquele tempo, a gente falava muito sobre a volta de Jesus.
Pe timpul acela, noi vorbeam foarte mult despre venirea lui Isus, mas ele não acreditava. dar el nu credea. E dizia assim: Jesus virá? Ah, 2030 e olhe lá se vier mesmo. El spunea, Isus va veni, nu acum, în anul 2030 și atunci dacă va veni. Mas para ele, Jesus já veio. Dar pentru el, Isus deja a venit Ele já morreu. și el de acum a murit. E ele tinha essa mentalidade. Și el avea această mentalitate. Sim, muitas pessoas têm essa mentalidade. Da, foarte multă lume are această mentalitate. Eles colocam a vinda de Jesus para um futuro muito distante. Aceste persoane pun venirea lui Isus într-un timp foarte îndepărtat. O verso 49. E Versetul começar 49. a espancar os seus conservos, e a comer e a beber com os ébrios. Dacă va începe să bată pe tovarășii lui de la slujbă și să mănânce și să bea cu bețivii. Virá o Senhor daquele servo num dia em que eu não espera, e a hora em que ele não sabe. Stăpânul robului acelui va veni în ziua în care el nu se așteaptă și în ceasul pe care nu-l știe. E separá-lo-á e destinará a sua parte com os hipócritas. Ali haverá pranto e ranger de dentes. Îl va tăia în două și soarta lui va fi soarta fățarnicilor. Acolo va fi plânsul și scrâșnirea dinților. Esse é o mau servo. Acesta este robul rău. A serva do Senhor, no livro Desejado das Nações, Profeta al Domnului, în cartea Hristos Lumina Lumii, na versão portuguesa 449, versão romena 635. 635, na versão romena. Paragraful sau versiunea 635 în limba română. O mau servo diz em seu coração: Robul cel rău zice în inima lui: o meu Senhor tarde virá. Domnul meu zăbovește să vină. Não diz que Cristo não virá. El nu spune că Hristos nu va veni. Não zomba da ideia de sua segunda vinda. Nu ia în râs ideea celei de-a doua venire a lui. Mas em seu coração e por suas ações e palavras, Dar în inimă, prin purtarea și cuvintele lui, el declară că venirea Domnului întârzie. afasta da mente dos outros a convicção de que o Senhor presto virá. El izgonește din mintea altora convingerea că Domnul vine în curând. Sua influência leva os homens a uma presunçosa, negligente demora. Influența lui îi duce pe oameni la o amânare neglijentă și sfidătoare în comportarea lor. São confirmados em sua mundanidade e torpor. Ei sunt întăriți în viața lumească și în nepăsare. Paixões terrestres, Pasiuni firești, pensamentos corruptos tomam posse da mente. gânduri stricate pun stăpânire pe mintea lui. O mau servo come e bebe com os bêbados. Servul cel rău mănâncă și bea cu bețivii. Une-se com o mundo na busca do prazer. Se unește cu lumea în căutarea de plăceri. Espanca seus conservos. El îi bate pe cei împreună slujitori cu el, Acusando e condenando aqueles que são fiéis a seu mestre. acuzând și calomniind pe cei care sunt credincioși față de Domnul lor. Mistura-se com o mundo, El se asociază cu lumea. sendo semelhantes, crescem ambos na transgressão.
Cât se aseamănă mai mult cu ea, cu atât înaintează în nelegiuire. É uma assimilação terrível. Este o asociere groaznică. É colhido no laço juntamente com o mundo. Împreună cu lumea, el este prins în lanț. Virá o Senhor daquele servo a hora em que ele não sabe, e separá-lo-á e destinará a sua parte com os hipócritas. Stăpânul robului aceluia va veni în ceasul pe care nu-l știe, îl va tăia în două și soarta lui va fi soarta fățarnicilor. Nesse momento, cada de nós deve fazer uma aplicação pessoal desse texto. Într-acest moment, fiecare dintre noi trebuie să pună în aplicare acest paragraf, Para ver o que se passa no nosso coração. pentru ca să vadă ce se întâmplă în inima noastră. O coração é um terreno muito estranho para os olhos humanos. Inima este un teren foarte straniu în fața ochilor multor oameni, Mas Deus conhece os corações. dar Dumnezeu cunoaște inimile. Cada pensamento, Fiecare gând, cada ambição, fiecare ambiție, cada fantasia. fiecare fantezie, O Senhor conhece tudo. Dumnezeu cunoaște totul. O mau servo, pelo seu coração e pelas suas ações, diz que o Senhor não virá agora. Robul cel rău, în inima sa și prin faptele sale, a spus că stăpânul nu va veni acum. O tempo está passando Timpul trece e o mau servo fica cada vez mais mundano. și acest rob rău, pe zi ce trece, se transformă mai lumesc. Existe um torpor na sua mente. Există un nu sei essa palavra, irmão, desculpa. Un blocaj în mintea sa. Ele pode ouvir qualquer pregação, qualquer profecia, El poate să audă orice predică, orice profeție, mas tem algo que o impede de se mexer. dar este ceva ce îl împiedică de a se mișca. O seu coração está contaminado com o mundo. Inima sa este contaminată cu lumea. O Espírito Santo não consegue entrar no coração, Spiritul Sfânt nu poate să intre în inima sa, porque não tem espaço para Deus. pentru că nu este loc pentru Dumnezeu. Veja que esse texto aqui não fala de pessoas mundanas que vivem lá fora da igreja. În acest text nu este vorba despre persoane care sunt în lume, care trăiesc în lume, Não, mas de pessoas mundanas dentro da igreja. dar vorbește despre persoane din biserică. Aqui é que cada deve fazer uma reflexão Aici fiecare dintre noi trebuie să reflecteze, para ver se, por acaso, sou eu esse mau servo? pentru ca să vadă dacă suntem noi acest rob. Em resumo, em Marcos capítulo 13, verso 32. În Marcu, capitolul 13, versetul 32. Aqui tem o conselho de Jesus para todos nós. Aici este sfatul lui Dumnezeu pentru toți. Mas daquele dia e hora ninguém sabe, nem os anjos que estão no céu, nem o Filho, senão o Pai. Cât despre ziua aceea sau ceasul acela nu știe nimeni, nici îngerii din ceruri, nici Fiul, ci numai Tatăl. Olhai, vigiai e orai, porque não sabeis quando chegará o tempo. Luați seama, vegheați și rugați-vă, căci nu știți când va veni vremea aceea. É como se um homem, partindo para fora da terra, deixasse sua casa e desse autoridade aos seus servos e a cada a sua obra e mandasse ao porteiro que vigiasse.
Se va întâmpla ca și cum un om pleacă într-o altă țară, care își lasă casa, dă robilor săi putere, arată fiecăruia care este datoria lui și poruncește portarului să vegheze. Vigiai, pois, porque não sabeis quando virá o Senhor da casa, se à tarde, se à meia-noite, se ao cantar do galo, se pela manhã. Vegheați dar, pentru că nu știți când va veni stăpânul casei, sau seara, sau la miezul nopții, sau la cântarea cocoșilor, sau dimineața. Para que vindo de improviso, não vos ache dormindo. Temeți-vă ca nu cumva, venind fără veste, să vă găsească dormind. E o verso 37, e as coisas que eu vos digo, digo-as a todos, vigiai. Ce vă zic vouă, zic tuturor, vegheați. Aqui nós encontramos o nosso comportamento. Aici noi găsim comportarea noastră. Como será nossa vida em face de tantos sinais proféticos que temos? Cum va fi viața noastră în fața tuturor semnelor sau împrejurărilor în care trăim? A questão aqui não é o conhecimento acumulado, Întrebarea aici nu este cunoștința acumulată, não, mas o nosso comportamento. dar comportamentul nostru. Ninguém vai ser salvo porque tem mais de 10 anos, 20 anos, 30 anos na igreja. Nimeni nu va fi salvat pentru că are mai mult de 10, 20 sau 30 de ani în biserică. Aqui, o que tem valor é a nossa ligação com o Senhor. Aici, ceea ce are valoare este conexiunea noastră cu Dumnezeu, Nosso comportamento. comportamentul nostru. Segunda carta de Pedro, capítulo 3, versos 11 a 14. A doua Segunda carta de Pedro, 3, 11. Havendo, pois, de perecer todas estas coisas, que pessoas vos convém ser em santo trato e piedade? Segunda De Petru, Pedro 3, verso 11. a doua Petru 3, versetul 11. Deci, fiindcă toate aceste lucruri au să se strice, ce fel de oameni ar trebui să fiți voi printr-o purtare sfântă și evlavioasă? A pergunta aqui é que tipo de pessoa? Întrebarea este ce fel de oameni? Que tipo de crente é esse? Ce fel de credincios este acesta? De pai, de mãe? De tată, de mamă? Que tipo de filho? Ce tip de fiu? Que tipo de adventista? Ce tip de adventist? Qual o tipo de servo nós seremos? Ce fel de rob vom fi? O verso 12. Aguardando e apressando-vos para a vinda do dia de Deus, em que os céus em fogo se desfarão e os elementos ardendo se fundirão? Versetul 12. Așteptând și grăbind venirea zilei lui Dumnezeu, în care cerurile aprinse vor pieri și trupurile cerești se vor topi de căldura focului? Essa é a pergunta de Pedro. Aceasta era întrebarea lui Petru. Pedro não tinha um estilo filosófico para escrever. Petru nu avea un stil filozofic de a scrie. Não, era muito prático. Era foarte practic Ia no ponto certo. și direct la punct, la subiect. Ele queria saber qual que é o nosso tipo o nosso modo de vida agora. El vrea să știe felul de viață nostru, modul de viață. O verso 13, mas nós, segundo a sua promessa, aguardamos novos céus e nova terra, em que habita a justiça. Versetul 13, dar noi, după făgăduința lui, așteptăm ceruri noi și un pământ nou, în care va locui neprihănirea. Por isso, amados, aguardando estas coisas, procurai que dele sejais achados imaculados e irrepreensíveis em paz. De aceea, prea iubiților, fiindcă așteptați aceste lucruri,
Siliți-vă să fiți găsiți înaintea lui fără prihană, fără vină și în pace. Aqui nós encontramos a nossa batalha pessoal. Aici găsim bătălia noastră personală, lupta noastră Aqui, personală. aqui é muito mais do que entender as coisas que acontecerão. Aici e ceva mult mai mult decât a înțelege lucrurile care se vor întâmpla. Aqui falamos de uma purificação pessoal. Vorbim despre o purificare personală, É deixar o pecado să lăsăm păcatul, e se apegar a Jesus. să ne ținem de Isus. A grande verdade é que o reino de Deus começa aqui. Marele adevăr este că împărăția lui Dumnezeu începe aici. Em Lucas, no capítulo 17, verso 21. Luca 17 cu 21. Esse verso é muito importante para todos nós. Acesta este un verset foarte important pentru toți. Repito, 17, verso 21. Luca 17, versetul 21. Nem dirão ele aqui ou ele ali, porque eis que o reino de Deus está entre vós. Nu se va zice, uite-o aici sau uite-o acolo, căci iată că împărăția lui Dumnezeu este înăuntrul vostru. O reino de Deus já está aqui entre nós. Împărăția lui Dumnezeu deja este între noi. Algumas pessoas querem começar a viver com Deus só na eternidade. Unii oameni vor sau doresc să trăiască cu Isus doar în veșnicii. Não, falso. Temos que começar a viver aqui. Acesta este un lucru greșit. Trebuie să începem aici. Aqui começa o reino de Deus. Aici se începe. As nossas Maravilha. escolhas de hoje nos guiarão pela eternidade. Alegerile noastre de astăzi ne vor conduce la veșnicii. O que valorizamos? Quais são as nossas prioridades? Ce noi valorificăm? Care sunt prioritățile noastre? No que gostamos de pensar? La ce ne place să ne gândim? Estamos vivendo como que indo para a eternidade? Trăim sau ne gândim cum vom merge spre veșnicii? Ou vivemos mostrando que queremos ficar aqui mesmo? Sau trăim arătând că ne place să rămânem aici pe pământ? Um homem muito rico morreu. Un om foarte bogat a murit. E no seu sepultamento muitas pessoas estavam ali. Și la înmormântarea sa, mulți oameni erau prezenți acolo. Para dizer que aquele homem era um homem muito bom. Ca să spună că acel om era un om foarte bun. Um homem honrado. Un om onorat, Que tinha feito só o bem. care a făcut doar binele. E logo um dos seus amigos disse: Și dintr-o dată un prieten de-al său a spus: por essa hora ele já está no céu, o paraíso de Deus. într-acest moment, el deja se află în ceruri, în paradisul lui Dumnezeu. Mas nessa hora o mordomo da casa Dar în acel moment, principalul serv din casa lui, servitor, aquele que passara a maior parte da sua vida sendo um fiel serviçal, acel care și-a petrecut majoritatea timpului din viața sa fiind fidel acelui om, interrompeu o discurso para dizer uma coisa importante. a întrerupt discursul acelei persoane ca să spună un lucru. Ele disse: não, definitivamente o patrão não foi para o céu. Nu, sigur că stăpânul meu nu s-a dus în ceruri. E aquilo causou uma reação: uau! Și aceste cuvinte au cauzat un foarte mare
o foarte mare încântare sau toată lumea a spus, wow, Não foi para o céu? Por quê? nu este în ceruri, de ce? Como assim? Por quê? Cum așa? Cum este posibil? De ce? Não, eu lhes explico agora mesmo. Nu, eu vă voi explica. Olha, eu trabalhei aqui muitos anos em minha vida. Uitați-vă, eu am lucrat în această casă mulți ani. Cada vez que o meu patrão ia viajar, Și de fiecare dată când stăpânul meu călătorea, eu sempre o ouvia falando: eu tot timpul îl auzeam vorbind. em 2 semanas eu vou para Nova York. În 2 săptămâni eu voi pleca în New York. Outro tempo dizia: em 2 semanas eu vou para Londres. Alte dăți spunea că în 2 săptămâni eu voi pleca în Londra Eu vou para Dubai. sau în Dubai. Ele arrumava as malas e ficava contando os dias para a sua viagem. El își pregătea gențile, bagajele și număra zilele până la călătoria lui. Mas eu nunca o vi dizer, nem mesmo uma única vez, Dar eu niciodată nu l-am auzit să spună nici măcar o dată que ele estava indo para o céu. ca el să zică că pleacă în ceruri. Ele nunca falou que estava indo para o céu. Niciodată nu a spus că pleca în ceruri. E por que agora ele está lá no reino dos céus? Și de ce acum el este acolo în ceruri? Que horror! Todos ficaram chocados com aquela afirmação. Toți au rămas șocați cu această afirmație. A tristeza foi geral. Tristețea a fost generală. O homem rico não estava no céu, Acel om bogat nu era în ceruri, porque ele nunca quis ir para o céu. pentru că el niciodată nu a vrut să meargă în ceruri. Minuto para a reflexão. 1 minut pentru reflecție. A nossa maneira de viver mostra que somos peregrinos. Felul nostru de a trăi arată că suntem peregrini Ou não. sau nu. Mostra se somos adventistas Arată dacă suntem adventiști ou não. sau nu. Estamos considerando o nosso comportamento inteiro. Luăm în considerare întregul nostru comportament, A maneira de trabalhar, felul de a lucra, se sobra algum tempo para Deus, dacă ne rămâne ceva timp pentru Dumnezeu, ou se somos daquele tipo que trabalha para ganhar dinheiro e no sábado estamos esgotados, não temos tempo para Deus. sau facem parte din acest tip de oameni care lucrează și vine sâmbăta și suntem foarte distruși și nu avem timp pentru Domnul. Adică lucrăm pentru a câștiga bani și nu avem timp pentru Dumnezeu. Da. Qual é a nossa prioridade? Care este prioritatea noastră? Como estamos descansando? Cum ne odihnim noi? Como nós estamos falando? Cum vorbim? A maneira como a gente se veste? Felul în care ne îmbrăcăm? A maneira como comemos também? Chiar și felul cum mâncăm? Tudo. Totul, absolut totul. Tudo o que fazemos é uma mensagem para o mundo. Tot ce facem este un mesaj pentru lume. Hoje, para Astăzi, onde estamos indo? încotro ne îndreptăm. Hoje, nós não estamos sendo contados entre os servos fiéis ou entre os infiéis. Astăzi, oare nu suntem numărați sau printre cine suntem noi numărați? Printre cei fideli sau printre cei răi? Na verdade, nós não temos a capacidade de prever o futuro. Noi nu avem capacitatea de a spune viitorul sau de a ști viitorul. Mas temos a capacidade de ver o presente.
dar avem capacitatea de a vedea prezentul. Hoje, Astăzi, para onde eu estou indo? încotro mă îndrept eu. Para onde você está indo? Încotro te îndrepți tu. Hoje, talvez, não estejamos preparados para o nosso encontro com Jesus. Poate astăzi nu suntem pregătiți pentru întâlnirea cu Isus, Mas, se nos entregarmos a Jesus, dar dacă ne predăm lui Isus, se deixarmos os pecados de lado, dacă și lăsăm păcatele deoparte, Ele poderá nos aceitar e nos preparar. El poate să ne accepte și să ne pregătească. Tudo que precisamos é aceitar o conselho de Deus. Trebuie doar să acceptăm sfatul lui Dumnezeu. Isaías capítulo 1, verso 16. În Isaia, capitolul 1, versetul 16. Vinde então e argui-me, diz o Senhor, ainda que os vossos pecados sejam como a escarlata, eles se tornarão brancos como a neve. Ainda que sejam vermelhos como o carmesim, se tornarão como a branca lã. Isaia, capitolul 1, versetul 16. Uhum. Spălați-vă deci și curățiți-vă, luați înaintea ochilor mei faptele rele pe care le-ați făcut, încetați să mai faceți răul. Acho que tem aqui um problema, não sei qual é. Porque em ecumeno não diz assim. Muito bem. Eu vou ler o verso, por favor, o 18. Versetul 18. Veniți totuși să ne judecăm, zice Domnul. De vor fi este aquí. Obrigado. Veniți totuși să ne judecăm, zice Domnul. De vor fi păcatele voastre cum e cârmâzul, se vor face albe ca zăpada. De vor fi roșii ca purpura, se vor face ca lână. O verso 19, se quiserdes e obedecerdes, comereis o bem desta terra. Versetul 19 spune, de veți voi și veți asculta, veți mânca cele mai bune roade ale țării. Salvação ou perdição é uma escolha nossa. Să fim salvați sau pierduți este alegerea noastră. Sim, nós escolhemos. Noi suntem cei care aleg. Se quisermos, seremos salvos em Jesus. Dacă vrem, putem fi salvați în Isus. E se não quisermos? Dar dacă nu vrem, É o verso 20. Mas se recusardes e fordes rebeldes, sereis devorados à espada, porque a boca do Senhor o disse. dar de nu veți voi și nu veți asculta, de sabie veți fi înghițiți, căci gura Domnului a vorbit. Versetul 20. A palavra de Deus nos mostra duas grandes possibilidades. Cuvântul lui Dumnezeu ne arată două mari posibilități. De ser salvo, eternamente salvo em Jesus. De a fi salvat veșnic în Isus. Ou destruição eterna. Sau distrugerea eternă. Nós podemos escolher. Noi putem să alegem. Nós poderemos construir a nossa história, o fim, o nosso fim. Noi am putea să construim finalul nostru. Pela graça de Jesus, a gente pode escolher hoje. Prin harul lui Isus, noi putem să alegem astăzi. Deus já nos predestinou para a vida eterna. Dumnezeu deja ne-a spus că putem avea viața eternă. Mas a última palavra é a nossa palavra. Nós podemos escolher. Dar ultimul cuvânt îl spunem noi. Noi putem să alegem. Hoje é o dia de nos apressarmos. Astăzi este timpul ca să ne grăbim. O Senhor está voltando. Isus revine, se întoarce. Miqueias capítulo 2, verso 10. Levantai-vos, ide-vos,
porque este não é o lugar de descanso, por causa da imundícia que traz a destruição. Sim, destruição enorme. Miqueias 2, verso 10. Mica 2, versetul 10. Sculați-vă și plecați, căci aici nu este odihnă pentru voi, căci din pricina spurcăciunii vor fi dureri, dureri puternice. Aqui não é o nosso descanso. Aici nu este odihna noastră. Não é aqui o descanso final. Nu este aici odihna finală. Agora é o momento de nos levantarmos e continuarmos. Acum este momentul de a ne ridica și a continua. Nós não podemos ficar distraídos com as coisas aqui dessa terra. Nu putem să ne întreținem cu lucrurile de pe acest pământ. Jesus está voltando. Isus se întoarce, revine. Todos nós somos peregrinos. Toți noi suntem peregrini. É hora de relembrar a experiência dos patriarcas. Hebreus capítulo 11, verso 13. E timpul să ne amintim de istoria patriarhilor. Desculpa, quanto? Hebreus 11. Evrei 11. 11, verso 13. Todos estes morreram na fé, sem terem recebido as promessas, mas vendo-as de longe e crendo-as e abraçando-as, confessaram que eram estrangeiros e peregrinos na terra. Evrei 11, versetul 13. În credință au murit toți aceștia, fără să fi căpătat lucrările făgăduite, ci doar le-au văzut și le-au urat de bine de departe, mărturisind că sunt străini și călători pe pământ. Porque os que dizem isto claramente mostram que buscam uma pátria. Cei ce vorbesc în felul acesta arată deslușit că sunt în căutarea unei patrii. E se na verdade se lembrassem daquela de onde haviam saído, teriam oportunidade de tornar. Dacă ar fi avut în vedere pe aceea din care ieșiseră, negreșit că ar fi avut vreme să se întoarcă în ea. Mas agora desejam uma melhor, isto é, a celestial. Por isso, Deus também não se envergonha deles de se chamar seu Deus, porque já lhes preparou uma cidade. Dar doreau o patrie mai bună, adică o patrie cerească. De aceea lui Dumnezeu nu este rușine să numească Dumnezeul lor, căci le-a pregătit o cetate. Meus prezados irmãos e amigos, Jesus está voltando. Dragi prieteni, Isus revine. Qual tem sido o nosso comportamento aqui? Care a fost și este comportamentul nostru aici? Estamos vivendo como se um mundo melhor vai começar? Trăim ca și cum o viață mai bună se va începe? Ou estamos com medo horrorizado, como que o nosso mundo vai acabar? Sau trăim cu frică și terorizați că lumea noastră se va sfârși? Como está sendo o nosso preparo? Cum este pregătirea noastră? Eu espero que todos aqui sejam abençoados por Jesus. Sper că toți aici sunteți binecuvântați de Isus E que não falte ninguém naquele grande dia. și ca să nu lipsească niciunul în marea zi, Mas que todos nós estejamos preparados para receber Jesus em paz. dar ca noi toți să fim pregătiți ca să-L întâlnim pe Isus în pace. Que Deus continue conosco. Amém. Ca Domnul să rămână cu noi. Amin.